Bun găsit, dragii mei vărsători! Bun găsit la citirea bonus pentru luna februarie. Ei bine, vă reamintesc, este o citire generală. Luați din context doar mesajele cu care rezonați. Dacă vă doriți o interpretare personalizată sau poate previziunile astrologice pentru următoarea perioadă, vă aștept cu mare drag cu un mesaj la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Haideți să vedem despre ce este următoarea perioadă pentru voi vărsătorii, toți cei care aveți luna, soarele, ascendentul în vărsător. Wow, este o lună cu aventură. Este posibil aici să fiți provocați, să pășiți pe noi teritorii, fie că vorbim de noi teritorii relaționale, poate profesionale, cine știe. Cert este că este o lună în care ați putea avea parte de aventuri, de plimbări. Nu neapărat aventuri amoroase pentru aceia dintre voi care v-ați gândit la acest lucru. Este posibil, da, și acest lucru să fie cumva o situație inedită cu care tu nu te-ai mai întâlnit poate până acum, care te provoacă, te face mai curios, mai curioasă în următoarea perioadă. Așadar, dragilor, așteptați-vă la noutăți. Poate unii chiar v-ați plănuit o călătorie pentru următoarea perioadă într-un loc nou, unde nu ați mai fost până în acest moment. Ei bine, transcendeți temerile în următoarea perioadă. Este posibil ca această nouă aventură sau noutatea care apare în viața voastră să vă provoace într-atât de tare încât să reușiți să treceți peste ceea ce vă era frică până acum să faceți. Poate e vorba de o schimbare, n-ai avut curajul să schimbi până acum jobul sau relația sau, nu știu, cercul de prieteni. Ei bine, provocarea pentru voi e atât de mare, atât de tentantă, încât te va face să treci peste toate temerile pe care le-ai avut până acum, astfel încât să reușești să mergi acolo unde te atrage. Da? Este tot așa o perioadă în care veți comunica foarte clar, din inimă, veți spune lucrurilor pe nume. Este posibil și aici să vedem o rupere a barierelor. Poate ai ținut multe lucruri în tine, nu le-ai spus, ca să fie bine, să fie relațiile echilibrate, să nu ne certăm. Hai, lasă, mai lasă de la mine, da? Până ajungi în punctul în care se adună încât nu mai suporți și simți nevoia să dai afară. Poate fi o astfel de perioadă la voi în care să simți nevoia să zici lucrurilor pe nume, să comunici liber, din suflet, tot ce ai simțit, tot ceea ce ai fi vrut să spui și nu ai fi spus. Ei bine, haideți să vedem și câteva mesaje din oracolul frunzelor de ceai. Vorbim aici de securitate emoțională, o familie iubitoare, ceea ce e foarte important pentru tine. Poate este familia, poate cercul de prieteni care te susține la schimbările care apar acum în viața ta. Ei bine, ești însoțit și de noroc, o persoană norocoasă în următoarea perioadă și vedem aici că mai ai și de a face cu cineva posibil foarte încăpățânat și rezistent la schimbare. Se întâmplă și cred că toți avem câte un măgăruș din ăsta așa în viețile noastre, fie că în familie, la muncă, toți mai avem câte un încăpățânat rezistent la schimbare. Sau cine știe, poate poți fi chiar tu rezistent la această schimbare. E bine, din tarot, energia care vă poate susține întreaga etalare, faetonul, wow, din nou un indiciu de călătorie, de schimbare de rutină, aș spune eu. Nu știu ce apare nou în viața ta, dar să știi că te scoate un pic din ale tale. Nu o să mai fie, după această perioadă, viața ta similar cu ce ai trăit până acum. Că ți se schimbă jobul, că ți se schimbă relația, că și relațiile când ni se schimbă un pic feng shui-ul și acasă, nu? Că aduci oameni sau ai de-a face cu oameni cu obiceiuri noi, cu provocări noi, da?
Este aici, aș spune eu, o situație benefică pentru tine. Da, poate resimți o ieșire din zona ta de confort, dar în același timp știi că te duce pe un drum benefic care să-ți aducă bucurie. E bine, eremitul este un indiciu că te-ar putea pune pe gânduri schimbările astea ce apar în viața ta. S-ar putea să-ți dorești să petreci mai mult timp cu tine, căutându-ți răspunsuri, poate meditație, poate rugăciune mai multă perioada următoare. Este vorba de o căutare pe care tu o faci, da? Este poate în această perioadă posibilitatea să apară un mentor în viața ta care să te învețe ceva legat de meseria ta, de ceea ce apare nou în viața ta sau de ce nu cineva care să te ajute să te descoperi, să te redescoperi. Pajul de cupe este aici un indiciu că ar putea fi vorba de o îndrăgostire pentru unii dintre voi, o persoană nouă care ar putea apărea, mesaje legate de relațiile tale, o experiență nouă, emoțională, care să aducă un plus valoare emoțiilor tale, adică o satisfacție sufletească. Este posibil și o călătorie, dacă o faci, să aducă în viața ta această satisfacție emoțională. Poate fi o invitație undeva, poate fi o persoană cu care să legi, să flirtezi, să spunem, o relație romantică. Și, din nou, un indiciu de un nou start, un nou început este nebunul. E bine, nebunul este acel moment în care ți se dă atât de mult curaj încât nu te mai uiți în spate și spui, da, vreau să merg aici, să mă bag în relația asta, să fac schimbarea asta în viața mea. E momentul în care chiar scapi de toate fricile și zici, Doamne, cu tine înainte merg și știu că vreau să încep treaba asta. Indiferent despre ce este vorba, vei avea atât de multă credință, chiar dacă cei din jur o să zică, băi, ești nebun, nebună, cum faci treaba asta? Mamă, cât tupeu ai, cât curaj ai. Ei bine, tu ai încredere aici maxim că totul va fi bine, chiar dacă, repet, situația te va pune un pic pe gânduri. Și iată, da, curajul și credința ta, pentru că nebunul are credință mare, este cumva răsplătite și vine ca răspuns al rugăciunilor tale. Și vei avea parte, dacă e vorba de iubire, de un angajament serios din partea persoanei cu care tu vei avea de-a face. Vei avea parte, poate, de un contract serios de muncă, de ceva mult așteptat, care vine, poate, ca răspuns la rugăciunile tale. Unitate. Poate fi vorba de ceva care merge într-un mod tradițional, de ceva care merge ca la carte, adică riști, dar nu riști degeaba, că totul va merge așa cum trebuie, ca la carte, conform tradiției și regulilor. Și iarăși un indiciu de beneficii, aș spune eu că vărsătorii vor trage lozul cel mare, nici nu știu dacă au fost etalări mai bune decât asta a voastră, da? Dar împărăteasa mi arată clar că începi să dai naștere a unui nou capitol abundent și prosper în viața ta. Începi să treci la acțiune, să-ți materializezi acele vise. Dacă până acum ți-a fost teamă să începi ceva, dacă până acum ți-a fost teamă să te bagi în relația dorită sau să o iei de la capăt, indiferent în ce aspect al vieții tale, să știi că ăsta este momentul, asta văd eu. Vei avea toată energia necesară care te ajută, te propulsează să mergi către visul tău. Da, este o lună de acțiune, o perioadă cu acțiune, o perioadă în care vei da naștere viselor tale, proiecte creative care te vor provoca și vor fi foarte de succes, cu un succes la care poate nici n-ai visat. Și îți vor aduce poate banii doriți, poate, nu știu, unii dintre voi simt aici să spun că ați putea avea parte de un bebe, cei care își doresc. E un succes pe care tu ți-l dorești de foarte, foarte mult timp. Da? E bine, dragilor, se anunță o lună minunată pentru voi, o lună cu împlinirea viselor. Și vedem aici sfatul pentru voi. Pune punct
a ceea ce ai trăit până acum și ia-o de la capăt. Renaști. Și să știți că toți, dar cei care cunoașteți tarotul, nebunul este momentul în care ne naștem. Renaștem. E momentul în care o luăm de la zero. Cum venim pe pământ? Fără nimic. Goi. Fără bagaj. Nu te mai uita în spate. Ceva de genul. Da? Pune punct la ce a fost până acum și consideră că ai luat-o de la zero. Fără nimic. Și viața îți va arăta că se poate. Așa mi-a venit să spun și nu știu pentru cine, dar este sigur un mesaj foarte profund pentru cineva anume. Aștept în comentarii mesajul vostru. Vă mulțumesc pentru atenție, dragilor. Mulțumesc din suflet pentru like-uri, pentru share-uri. Mulțumesc celor care sunteți mai noi pe canal. Bine ați venit în comunitatea noastră. Și vă urez o lună minunată, așa ca voi. Pa, pa!